Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare în ceașca de cafea. După cum puteți observa, avem două variante. Varianta numărul 1, ceșcuța albastră, și varianta numărul 2, ceșcuța vișinie. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Iar motoul, să-l numim așa, pentru voi astăzi, atât pentru varianta 1 cât și pentru varianta numărul 2, este: transformarea ta îi va speria doar pe cei din jurul tău care nu au în plan să facă o schimbare în propria viață. Da? Deci, fiecare din această frază mică înțelege ceea ce dorește, dar este bine să vă gândiți la ea și dacă n-ați înțeles-o odată, nu e nicio problemă, o puteți reasculta și reasculta până vă dați seama ce vrea să spună. Bun, dar să trecem la prima variantă. Hai să vedem. Păi aici văd că aveți o veste destul de mare și destul de importantă. Din punctul meu de vedere, este în legătură cu un copil. Sau poate că este bine ca zilele acestea să fiți atenți un pic la copil. De ce? Dacă aveți copii mici în casă, da? Indiferent că e vorba de copiii voștri, indiferent că e vorba de nepoți, da? Când mă refer la copii mici, mă refer maxim până la vârsta de 14-15 ani, da? Bun. Deci cei care aveți în jurul vostru astfel de copii, poate nu sunt neapărat ai voștri sau fac parte din familie, poate sunt a vecinilor, dar vă înțelegeți bine cu ei și atunci acei copii țin la voi, da? De ce spun acest lucru? Pentru că în zilele următoare acest copil, această fetiță, îmi pare mai degrabă o fetiță, dar poate să fie și un băiat, nu niciun fel de problemă, vine la voi cu un dar. Într-adevăr, darul nu este un dar imens, nu este ceva măreț, da? Poate să fie vorba de o floare, poate să fie vorba de o prăjiturică pe care a făcut-o cu mâna sa, poate să fie orice de această natură, da? Ideea este că voi sunteți destul de concentrați în lucrurile voastre, în problemele voastre și este posibil să nu vă bucurați așa cum se așteaptă acest copil sau fetiță, ce-o fi, să producă. Da? Pentru că prin ceea ce va duce acest copil, încearcă să vă facă o mică bucurie. Poate să fie inclusiv un desen pe care l-a desenat la grădiniță sau la școală. Da? Poate să fie, nu știu, uite, astăzi am luat bulina roșie la grădiniță. Da? Deci, indiferent sub ce formă este acest lucru, încercați să vă bucurați, să-i arătați acelui copil recunoștință, pentru că, așa cum am spus, din cauza problemelor pe care voi le aveți, este posibil să reacționați, să aveți o reacție un pic mai negativă și atunci copilașul o să se supere. Da? Lăsați problemele voastre deoparte și încercați să vă bucurați împreună cu acel copilaș, pentru că produceți în inima lui foarte, foarte multă bucurie, dar totodată și în a voastră. De ce? Pentru că văd că odată ce vă limpeziți un pic mintea, lucrurile încep să se așeze și începeți să primiți vești, mai ales de la o persoană cu inițiala A sau K, da? Și veștile încep să vină spre voi și cumva să vă eliberați de tot ceea ce este negativ în viața voastră în acest moment. Indiferent cât sunteți de supărate, pentru că văd foarte clar aici că o anumită persoană, posibil cu inițiala M, dar nu neapărat, v-a supărat destul de rău, v-a făcut să treceți poate prin niște momente puțin mai negative. Cumva considerați că viața voastră într-un fel sau altul se schimbă, dar din păcate voi considerați că nu în bine, însă
cumva în acest moment aș putea să spun că pentru voi este o situație din aceea, hai, un X și un 0, știți acel joc X și 0, hai să vedem cine câștigă, da? Deci ceva de această natură, însă este bine să vedeți exact și partea frumoasă a lucrurilor. Mi-este foarte clar aici că urmează într-adevăr niște schimbări pentru voi, niște schimbări care sunt destul de plăcute, nu sunt schimbări, să zicem, negative, indiferent că vreți să vă schimbați jobul, casa, orașul. Atenție doar puțin la investiții, pentru că este posibil să faceți niște cheltuieli mai mari decât ați prevăzut. Pentru voi, ceea ce urmează în perioada imediat următoare este un nou început. Așa cum am spus, că o fi în afacere, că o fi în iubire, n-are importanță, vorbim aici pe toate planurile. De ce? Pentru că este o etalare generală și nu pentru toată lumea este, de exemplu, în iubire sau nu toată lumea este pe carieră, da? Văd că ajutorul pentru această schimbare, ajutorul în viața voastră vine de la o persoană cu inițialele L și F. Sau acest L și F poate să fie nume direct, da? Ok. Dar poate fi nume și prenume. Deci poate să fie și o astfel de situație. Acum fiecare dintre voi știți. Sau poate fi vorba de o zodie cornută, însă este o persoană destul de puternică. Este o persoană destul de hotărâtă și destul de vehementă în anumite lucruri, chiar dacă face pași destul de mici. Și voi aveți impresia că, de fapt, această persoană vă întoarce spatele și nu vă ajută în anumite demersuri, dar să știți că nu este chiar așa. Încercați să fiți un pic mai calme, mai liniștite și veți vedea că lucrurile nu sunt chiar atât de negre pe cum le considerați voi. Nu știu de ce, dar aici văd în permanență că bucuria voastră în perioada imediat următoare e în preajma copiilor. Deci nu știu de ce este această situație. Mai văd aici cifra 25 sau chiar 95, poate că aveți un bunic, o străbunică încă în viață și cumva mergeți și o vedeți și bucuria este destul de mare. De ce? Pentru că vă dă și niște vești destul de bune. Sau poate că aveți copil născut în 95, da? Poate să fie și o astfel de situație și dacă cumva nu v-ați mai întâlnit cu copilul sau poate că la 95, mă scuzați, un copil născut în 95 acum are cam în jur de 27 de ani, da? 27, da? Cam așa. Așa. Nu, 28, pardon, 28-29. Bun, mă scuzați, am greșit eu. Bun, da, este destul de mare, este la casa sa, ar trebui să fie la casa sa, deci poate că are deja copii sau chiar vine și vă dă vestea că urmează să aibă un copil. Da, deci poate să fie și o astfel de situație. Ideea este că, indiferent de ce este vorba, sau poate că începe un proiect nou, dar indiferent despre ce este vorba, văd că sunt bucurii în preajma acestei persoane. Sau poate că și voi, cei care urmăriți acest videoclip, sunteți în jurul vârstei de 28-29 de ani și vreți să vedeți următoarea perioadă. Da, următoarea perioadă pentru voi este una destul de benefică. De ce? Pentru că într-adevăr puteți să aveți și un copil, dar primiți tot felul de vești destul de pozitive. Schimbările care vin în viața voastră, să știți că sunt schimbări care, așa cum am spus în primul rând, sunt benefice, dar sunt pentru o perioadă mai lungă de timp, nu sunt pentru o perioadă mai scurtă de timp. Doar că, atenție, de ce spun atenție? Pentru că unii dintre voi, câteodată din prea mult bine, o iau pe arătură.
Și atunci trebuie să fiți atenți de anturajul în care sunteți, pentru că veți cunoaște o persoană care nu este tocmai benefică pentru voi și persoana respectivă, pentru că este invidioasă pe succesul vostru, pe siguranța voastră, o să bage bățul în gard și să vă strice această siguranță, această situație stabilă. Și cumva va fi o perioadă în care veți avea tendința să luați niște decizii care nu sunt tocmai benefice pentru voi. Poate chiar să ajungeți inclusiv la o separare, după care mai apoi veți încerca să vă întoarceți la persoană, doar că va fi un pic mai greu. Nu e că nu va fi împăcare este, nu se pune problema, dar până să fie această împăcare, putem vorbi despre, în cele mai fericite cazuri, 4 ore sau 4 zile, dar în alte cazuri poate să dureze inclusiv 4 luni, 4 ani. Și o să îmi spuneți, păi este o perioadă foarte lungă. Da, într-adevăr, este o perioadă foarte lungă, tocmai de asta vă și avertizez, atenție la anturajul pe care îl aveți, atenție când aveți un succes, cui îl spuneți, cum îl spuneți și fiți atenți la persoanele din jurul vostru, cum reacționează la succesul vostru, pentru că doar așa vă veți da seama și veți ști să vă protejați. În rest, în următoarea perioadă nu văd să fie probleme, dar într-adevăr vă gândiți la niște excursii, la niște vacanțe, așa cum am zis, poate chiar la o relocare. Lucrurile se vor întâmpla, dar este posibil să aibă niște întârzieri, să nu se întâmple chiar în ziua în care vreți voi, în momentul în care vreți voi și așa mai departe, dar totul este spre bine. Adică aceste întârzieri care în acest moment au loc nu sunt întâmplătoare, sunt întârzieri care vin cumva din partea îngerilor voștri, care încearcă să vă protejeze de anumite situații negative. În sensul că, da, se poate întâmpla să vreți să plecați la drum, dar, nu știu, când ajungeți la 1 kilometru distanță, să vă aduceți aminte că nu știți dacă ați închis ușa sau nu știți dacă ați lăsat totul în regulă și așa mai departe, să vă întoarceți din drum. Dar întoarcerea respectivă din drum nu este întâmplătoare, este pentru că e în funcție de evitarea unui accident sau evitarea unei situații neplăcute, da? Și o să vă dați seama dacă veți analiza lucrurile astea, vă veți da seama de ele, că anumite întârzieri nu sunt întâmplătoare. Sau dacă simțiți că nu trebuie să plecați la un drum, că nu trebuie să faceți un anumit lucru, la fel, nu este întâmplător, ci este bine să analizați de ce simțiți acel lucru, pentru că mai apoi vă veți da seama că îngerii voștri încearcă să vă protejeze. Dar, bineînțeles că pentru asta trebuie să vă ascultați foarte mult partea interioară și să vă ascultați intuiția. Și voi trece la varianta numărul 2. Păi la varianta numărul 2 nu știu cum să vă pun ceașca să o și vedeți. Încerc să... uite, așa se vede mai bine. Da, ceașca numărul 2. Păi la ceașca numărul 2 mi-e foarte clar că voi veți avea un noroc din punct de vedere financiar. O bucurie mare, ca și cum câștigați la loto, nu știu, câștigați la loto, primiți o moștenire, nu știu, voi știți exact de unde vă vin niște bani. Nu neapărat acum trebuie să fie sume imense pentru toată lumea, poate să fie și sume mici, dar pentru care să vă bucurați destul de mult. Poate să fie vorba inclusiv de faptul că, nu știu, aici văd o anumită persoană cu inițiala G care se gândește să vă trimită poate niște bani sau se gândește, avem inițiala G, C, A, F și G, da? Se gândește să vă trimită niște bani sau un cadou destul de scump. Acum depinde pentru fiecare ce înseamnă scump, da? Pentru că nu pentru toată lumea înseamnă la fel. Fiecare cum pune preț
pe ceea ce primește și pe ceea ce pentru gestul care îi se face, da? Ce mi apare aici este faptul că este ceva nou, ceva la care nu vă așteptați. Este poate că acest cadou, această sumă de bani vine de la o persoană la care nu vă așteptați sau vine sub o formă la care nu vă așteptați. În sensul că poate voi știți că persoana respectivă trebuie să vă dea, nu știu, o anumită sumă de bani în sens de o părticică mică, da? Dar de fapt vă dă mai mult. Sau nu vă așteptați să vă trimită bani, da? Și vă trimite. Sau nu vă așteptați să vă facă un cadou, dar de fapt vi-l face. Și tot așa, da? Sunt lucruri care pe voi vă iau prin surprindere oarecum, pentru că totuși nu vă așteptați ca această persoană să facă un astfel de gest, o astfel de situație. Dar ideea este că această persoană are foarte multă încredere în voi, vă vede ca pe niște persoane cu care vrea să aibă o stabilitate, persoane cu care vrea să aibă o viață stabilă, liniștită și așa mai departe, siguranță, nu-și dorește să aibă tot felul de schimbări. Într-adevăr, prin pașii pe care urmează să-i facă această persoană, va fi cumva pentru voi neașteptat. Nu știu de ce, dar în unele cazuri aici este posibil ca voi să nu mai comunicați cu această persoană. Și uite ce să vezi, această persoană și-a dat seama de greșeala pe care a făcut-o și vine înspre voi total schimbat sau schimbată, da? Vine spre voi, făcând niște pași la care voi nu vă așteptați. Poate că nu v-ați așteptat ca această persoană să vă spună hai să ne mutăm împreună sau hai să facem un copil sau hai să ne căsătorim sau hai să cumpărăm o casă sau nu știu, orice de această natură. Ideea este că este destul de benefic pentru voi, indiferent despre ce este vorba. Pentru că, e clar, nu pentru toată lumea poate să fie la fel. Însă, așa cum am spus, văd că voi v-ați pierdut speranța că lucrurile mai pot merge într-o direcție pozitivă, dar uite că merg, da? Deci nu se pune problema din punctul ăsta de vedere. Fiți atenți peste 5 puncte, care înseamnă 5 ore, 5 zile, da? 5 săptămâni, 5 luni, da? Nu m-aș duce chiar până la 5 luni de zile, m-aș duce doar până maxim la săptămâni, dar e clar că depinde de energia fiecăruia dintre voi. Și mai depinde de încă un lucru. Cu cât te gândești mai mult să se întâmple lucrul acela mai repede, cu atât perioada de timp se prelungește. De asta, în unele cazuri, la unii se întâmplă mai repede decât se așteaptă, iar la alții mai târziu și din ce în ce mai târziu. De ce? Pentru că cu cât te gândești mai intens la lucrul respectiv să se întâmple, cu atât el se prelungește. Da? Deci este bine în momentul în care vă gândiți la o împăcare cu o anumită persoană să nu vă gândiți în permanență mâine vine, poi mâine vine sau ceva de genul ăsta, pentru că cu atât prelungiți perioada, da? Încercați să vă detașați, încercați să vă luați gândul și atunci lucrul se întâmplă pot spune, miraculos, adică poate să se întâmple chiar mai repede decât voi vă gândeați inițial. Bun. Mai văd aici că vă veți sfătui cu cineva în anumite circumstanțe sau încercați să cereți un sfat de la cineva, poate să fie vorba de o persoană poate mai în vârstă decât voi, dar o persoană foarte calmă, o persoană foarte caldă, o persoană care cumva a crezut în potențialul vostru, o persoană care a crezut că indiferent ce se întâmplă, relația voastră va funcționa și va ajunge la un alt nivel. Nu știu de ce, dar aici această persoană într-adevăr poate să aibă în jurul vârstei de 35 de ani,
dar este o persoană destul de matură în gândire sau poate că ați cerut sfatul unei persoane în tarot, poate chiar în cafea, de ce nu, și v-a spus că relația voastră are potențial. Dar poate că persoana respectivă n-a știut să vă și explice cum să atrageți sau cum să așteptați, da? Exact ce spuneam eu puțin mai devreme, încercați să vă detașați pentru a atrage mai repede, da? Lucrul pe care vi-l doriți sau persoana pe care vă doriți. O să-mi spuneți că este destul de greu, că nu aveți cum să nu vă gândiți că așteptați să se întâmple lucrul respectiv. Într-adevăr, așa este, nu vă pot contrazice din punctul ăsta de vedere, însă încercați să faceți tot felul de activități care să vă atragă cât mai mult atenția. Poate să fie vorba de plimbare, poate să fie vorba de desen, poate să fie vorba, uite așa, faceți și voi o cafea, luați ceașca de cafea în mână și vă uitați la ea așa, și dacă vă uitați la ea în gol, n-are importanță. Ideea este că trebuie să descoperiți ce vă atrage atât de mult atenția încât să nu vă mai gândiți la anumite lucruri pe care voi doriți să se întâmple foarte repede. Mi-e foarte clar aici că în perioada imediat următoare aveți doar vești bune, vești pozitive, cumva parcă ați făcut niște sfaturi de curățare și energia negativă a plecat din viața voastră. Deci, indiferent de schimbările care vin în viața voastră, sunt schimbări pozitive. Veți întâlni o persoană din zodia Berbec sau poate chiar sunteți voi în zodia Berbec, la fel cu care vă veți sfătui. Nu știu de ce, dar aici lângă acest Berbec mai văd o inițială de L, mai văd un V și mai văd, nu știu dacă pentru voi înseamnă ceva buid, ceva de genul, buic, nu știu. Acest cuvânt e un cuvânt pe care nu-l știu și nu pot să mă pronunț pentru el. Ideea este că această persoană este o persoană credincioasă, este o persoană fidelă, este acel gen de persoană pe care voi l-ați căutat mult timp. Mai văd aici un mi, dacă pentru voi înseamnă ceva. Și chiar văd această întâlnire cu persoana dragă, văd această... Chiar dacă aici vorbim despre o situație de trio sau despre situații în care sunteți în patru, tot vă întâlniți cu persoana respectivă. Adică, de ce spun acest lucru? Pentru că văd că vă întâlniți, vă țineți de mână și cineva din spate vă trage și pe unul și pe celălalt înapoi, încearcă să vă tragă înapoi, însă nu reușește. De ce? Pentru că voi vă țineți destul de strâns de mână și vă doriți să mergeți mai departe împreună. Nu văd să existe o separare definitivă între voi doi, deci cel puțin nu în acest moment. Poate altă dată, da, dar nu acum. Acum lucrurile vor funcționa destul de bine, chiar dacă îmi spuneți, păi nu, că noi nu comunicăm de 6 luni de zile, da? Sau poate nu mai comunicăm de 6 ani de zile. N-are importanță de câte timp nu comunicați. Această comunicare, non-comunicare este la sfârșit și veți începe să comunicați ușor, ușor. Dar lăsați timpul să treacă și veți vedea lucrurile astea cu ochii voștri. Nu tot să vi le repet eu. Bun, eu cam atât am avut de spus și pentru varianta numărul 2. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!